În vremuri îndepărtate, așa cum scrie la carte, pe meleagurile aceste, peste neamurile jete, domnea regina Tomiris, care l-a învins pe Cirus, regele din Persepolis. Cirus venise cu oaste și țara îi invadase, vrând pe geți să-i înrobească, pe regină să o răpească. Dar geții nu s-au lăsat. Cu toții s-au ridicat și cu perșii s-au luptat, până când i-au alungat. Retragerea lor s-a transformat într-un convoi dezordonat, în care și-a găsit sfârșitul și regele Cirus, preamăritul. Setea lui mare de sânge i-a venit însă de hac, fiindcă neamurile jete în sânge l-au înnecat. Drept mulțumire lui Zamolfis, fiindcă l-au învins pe Cirus, geții cu regina lor Tomiris au înălțat cetatea Tomis, pe țăr la pontul Euxinus, la mare să străjuiască, de dușman să îi păzească, urmașii să o stăpânească, de strămoși să-și amintească.